Bună ziua tuturor, sunt Arotela cu etalarea pentru cei cu soare, lună, Venus, ascendent, nodul nord în rac, etalare, o altă etalare pentru septembrie. Ați mai avut o etalare la alegere? Deja, pentru septembrie, o etalare pentru sfârșitul lui august, septembrie, iar în care vorbim despre voi singuri, în cuplu și în relații cu alte zodii. Sper să mai fac altă etalare de-a lungul lunii. Haideți să vedem ce mesaje primiți în aceasta, cu care din mesajele pe care vi le transmit rezonați. În primul și în primul rând, cu care să încep? Setul acesta pe care îl voi folosi a vrut să transmită ceva. Apoi o să pun la loc și o să amestec cărțile pentru etalarea propriu-zisă. Unii dintre voi ați trecut prin mari probleme, printr-o decepție foarte mare, printr-un stres mental extrem de intens. 8. Acest stres mental v-a transformat viziunea despre relații. 8 de spade. Că pentru unii au fi fost în relație cu cineva, cu planete, în aer, în semne de aer, gemeni, balanță sau vărsător. Aveți și un săgetător, aveți semne de apă. Trecând peste aceste zodii, să zicem, important este că situația respectivă sau felul în care ați văzut relațiile până acum, 10 de cupe, poate chiar ați fost într-o relație de lungă durată în care v-ați pus toate speranțele, toate visurile despre cum ar fi să fie un cuplu perfect, toate aceste idei s-au blocat într-un cerc. Probabil că cineva la un moment dat a spus cuvinte grele, probabil că cineva nu a vrut să manifeste eliberare dintr-un stil de a gândi. Cel puțin o persoană, poate chiar voi aveți marcaj în semne de aer, cel puțin o persoană s-a simțit blocată în acest ideal sau în această relație. Pentru mine 10 de cupe adesea înseamnă ideal. Este prea frumos ca să fie adevărat. Ca să ai parte de acest ideal, trebuie să muncească ambele părți. Să muncească și să se completeze, într-adevăr, dar la modul profund, nu iluzoriu. Și asta e. În momentul în care ați realizat că totul a fost un vis referitor la o persoană, voi visați că o să fiți cu cineva și că o să aveți o familie fericită cu ei. Ei n-au făcut nimic sau eu știu ce au făcut, da? Și ați fost așa blocați în visul ăsta. Nu că o să fie bine, că o să fie bine, că o să fie bine. Dar v-ați blocat în aceste gânduri. Da, sunt gânduri negative aici, dar voi v-ați blocat sperând într-o direcție care nu s-a materializat. Și care v-a adus tot timpul lacrimi, 5 de cupe, regrete. Nu ați văzut posibilitatea că puteți să fiți într-o altă combinație, într-o altă colaborare, într-un alt parteneriat, cu un alt suflet pereche. V-ați gândit tot timpul la acest cuplu, la acest potențial care v-a adus lacrimi. Însă, ce minunat, ați început, poate de mult timp ați început, dar sunteți pe cale să vă vindecați. Ați început să vă vindecați, ați primit un soi de ghidaj spiritual. Învățați, zic încă, învățați să vă echilibrați emoțional. Foarte posibil cineva a venit în viața voastră, v-a inspirat într-un fel sau altul sau v-a susținut vindecarea aceasta emoțională, echilibrul acesta emoțional. Un ghid spiritual. Sau pur și simplu, dar eu cred că cineva la un moment dat v-a spus că încearcă să te vindeci, încearcă să te eliberezi de acest vis și încet, încet ați început să vă eliberați, da? Ca să puteți să manifestați acest echilibru. Cineva la un moment dat cândva v-a susținut această vindecare. Conexiunea cu îngerii, curățarea chakrelor, curățare emoțională, că de fapt asta înseamnă, da? Curățare fizică și emoțională de aceste iluzii pierdute. Și a apărut la un dat și asul de cupe, asul de cupe invers, iar încă sunteți în proces de vindecare. Încă, pentru că această dragoste nu s-a putut manifesta, am zis, pentru că a fost un ideal, o proiecție. Voi v-ați proiectat acolo. Și nu este suficient ca doar unul să se proiecteze, uneori nici doi nu-i suficient, trebuie să se materializeze. Da? Eventual, până vă vindecați, încă nu puteți să oferiți dragostea
oricui, oricum, da? Sunteți un pic defensivi. Dar eu zic că încă sunteți într-un proces de vindecare. Foarte posibil ca cineva să vă ajute în acest proces de vindecare într-un mod practic. Apare din seria mesajelor de la îngeri, lebăda și templu. Lebăda în cartea cu spiritul animalelor simbolizează o energie masculină. O energie masculină, da, este semn de apă, pentru că plutește pe apă, dar este o energie, este un simbol masculin, da? Posibil pentru unii dintre voi cu templul alături, un personaj masculin vă susține emoțional, cum am zis și mai devreme, vă susține emoțional, interesant, în echilibrarea voastră, vă oferă un spațiu, interesant cum văd acest templu acum, vă oferă spațiu în care puteți să stați amândoi, da, sunt două personaje, că o fi un spațiu virtual, sufletesc, emoțional sau chiar fizic, că templul acesta poate fi fizic, o casă, un loc sau poate să fie o energie pe care o construiți împreună, cineva vă ajută, da? O energie masculină, dar o energie masculină care este în echilibru emoțional, plutește lin pe apele sale, plutește lin pe lumea emoțională pe care o guvernează, da? Eventual plutește înspre voi. Va atrage, va aduce în această zonă de siguranță. În acest moment așa văd acest templu ca o zonă de siguranță. Vă oferă siguranță. Și aveți șansa să construiți acest templu în timp, cu răbdare, împreună. La capătul setului de cărți văd și alte cărți. 22, iarăși, un număr care vă marchează. Pe unii dintre voi este un număr maestru și trebuie să-l... A, 22 și 33, și 22 și 33. Iubește tot ceea ce este, da? Și Dumnezeu vorbește. Am spus că la un moment dat cineva v-a ghidat, v-a susținut în acea vindecare de niște iluzii, da? Și încet, încet, eu zic încet, încet, pentru că lucrurile nu vin niciodată brusc. Și dacă ar veni, nu le-am înțelege. Și dacă ar veni brusc, transformarea oricum necesită timp. La un moment dat, cineva v-a susținut în convorbirile voastre cu Dumnezeu. Interesant, am zis, convorbiri cu Dumnezeu. Poate chiar ar fi frumos în continuare să citiți o carte, eu n-am terminat-o, dar poate o terminați voi. Convorbiri cu Dumnezeu, de... o să pun autorul acum în scap, Donald, parcă, sau să nu greșesc. În fine, Convorbiri cu Dumnezeu. Este o carte care posibil va inspira sau vă poate inspira, însă eu vorbeam acum de convorbirile voastre personale cu Dumnezeu în care ați învățat să iubiți tot ceea ce este. Chiar și acea iluzie pierdută, chiar și acele dezamăgiri, învățați să le iubiți, să rămâneți cu inima deschisă, chiar dacă acum nu puteți, la un moment dat, la sfârșitul procesului de vindecare, veți descoperi că iubiți într-un mod mult mai profund oamenii care v-au dezamăgit. Adică, ce vreau să spun? Adică nu-i urâți, da? Nu neapărat că le oferiți aceleași lucruri pe care le oferiți celor care vă împărtășesc dragostea, da? E o altfel de dragoste mult mai subtilă. Învățați să iubiți tot ceea ce este. Asta pentru că Dumnezeu v-a vorbit într-un fel sau altul în acest proces de vindecare. Și în momentul în care manifestați aceste lucruri, da, primiți lumina, primiți ajutorul, da, și lebăda aceasta este albă, da, are un fond alb, aici aveți un fond alb, da, și se schimbă universurile în viața voastră. Dacă la un moment dat ați fost singuri și fără ajutor sau în relații deșarte, acum vă apropiați, interesant, acum vă apropiați cu această lebădă. Evident că puteți să fiți și voi pentru că sunteți semn de apă, dar, repet, este o energie masculină. Dacă sunteți doamne, posibil există un domn care vă susține emoțional. Dacă sunteți domni, intrați voi pe această vibrație și vă echilibrați sau oferiți ajutorul cuiva. Am zis că se schimbă universurile și ce e frumos la acest templu, am spus că da, cineva vă oferă protecție, dar această protecție este cu un scop, vă va aduce mai aproape de
prin această schimbare de universuri, de o familie sufletească spirituală de care ați fi fost separați dacă rămâneați în acea iluzie, în acel 10 de cupe cu 8 de spade, da? Și 5 de cupe, da? Dacă rămâneați în acea iluzie, nu v-ați fi întâlnit cu oamenii pe care urmează să-i întâlniți, să-i manifestați în viața voastră, în momentul în care manifestați stabilitate și creștere. Și creștere. Tot ce s-a întâmplat a fost un soi de inițiere personală. Și chiar dacă a fost dureros, v-ați transformat, apare becoming, da? Ați devenit alte persoane în acest proces de inițiere personală și se schimbă dimensiunile în care funcționați, în care vă manifestați, dar într-un mod delicat, 48, 47, soft aveți, într-un mod delicat. Ca și acest templu, îl veți construi, repet, împreună cu cineva sau eu așa simt, că va fi un templu virtual, sufletesc, emoțional sau chiar fizic, îl veți construi într-un mod delicat, soft. Ține și de această lebădă, da? Lebăda este foarte blândă, dar, repet, poate să fie și foarte agresivă cu cei care atentează la ființele sale dragi. Persoana aceasta vă va proteja. Acțiunile vorbesc puternic. Acțiunile vorbesc puternic și simt că felul în care va acționa acest personaj sau veți acționa voi de acum încolo va fi spre stabilitatea voastră și asta va demonstra de fapt ceea ce sunteți, ceea ce ați învățat, da? Eventual veți învăța să vă exprimați dragostea sau ați învățat sau urmează să învățați să vă exprimați dragostea prin acțiuni. Și voi, și persoane, sau să vă atrageți persoane care demonstrează prin acțiuni ceea ce spun. Dacă cineva spune că îi pasă de voi, va demonstra. Dacă voi, da, prin simple acte de amabilitate, acte de amabilitate care vă vor schimba viața 5. Sau voi, evident. Sau e vorba de voi. Dar pentru Doamne simt că este vorba de un domn pentru lebă, dar este simbol masculin. Haideți să vedem ce alte mesaje mai primiți. Soare, Lună, Venus, Ascendent, Nodul Nord în Rac, septembrie 2020. Dată de două ori, de trei ori. Acum o să fac altfel. 3, 4 de cupe. 6. În trecut, 4 de cupe, voi supărați într-o situație care v-a pus răbdarea și puterea la încercare. Da, v-a transformat 8. Foarte posibil în august s-a întâmplat ceva, ați intrat pe un parteneriat sau ați simțit că acest parteneriat începe să vă întărească. Am zis, cineva vine în viața voastră sau a venit sau urmează, da? Poate că în august ați început să discutați, poate în august ați început să, nu știu, să manifestați ceva. Iar este o conexiune între voi și cineva care se manifestă altfel, da? Personaj uman și animal, să zic. În fine, dar nu vorbesc de asta, vorbeam de altceva. Unii sper să înțelegeți. 4 de cupe. Voi supărați pentru că ați fost împuși într-un trio. Trio poate să însemne ca persoana dragă să se intereseze mai mult de prieteni, de serviciu și mai puțin de voi, da? Foarte posibil să fi oferit atenție și bani într-o altă parte și voi să tot așteptați atenție, să tot așteptați, să tot cerșiți într-un fel sau altul și v-ați săturat. Dar în această perioadă, în acea perioadă, că vorbeam de trecut, v-ați temperat impulsurile, dar totul a fost pentru creșterea voastră spirituală. Ce mai văd? Mai văd 6 de monede, adesea este semnul taurului, pentru că este reprezentat de monede, evident. Este o balanță aici. Poate să fie și o balanță, poate să fie și cineva cu planete în taur, poate să fie și cineva cu planete în leu sau în fecioară sau alte planete de apă. Dar
Mai este un mesaj. Voi supărați, triști, dezamăgiți, poate chiar și depresivi, poate chiar și bolnăviori, da? Vine cineva și vă ajută. Vă dă o mână de ajutor în a vă echilibra finanțele, în a vă echilibra viața. Este vorba de persoana care vă ajută. E aici un templu în spate. Nu e templu, este un castel, dar tot aia e, da? E o construcție. Cineva vă scoate dintr-o relație, vă scoate dintr-o relație, da? În care, eu știu, cea la care vă gândeați, o iluzie aceea, nu vă oferă atenție și vă ajută să vă echilibrați financiar într-un fel sau altul. Vă dă o soluție, o variantă. Și, evident, vă întărește. Și, evident, în acest mod, chiar dacă e pe scurtă durată, apare o colaborare care vă întărește. Pentru că, pentru mine, puterea înseamnă și colaborare cu cineva. Două persoane puternice, total diferite, dar puternice. În prezent, ce frumos, Marea Preoteasă. Puh, Marea Preoteasă, Marele Preot, wow, superb. Noua de spade. Pești, Drac, Scorpion, Taur, Gemeni, Balanță, Vărsător. Așa că vă place să vă dau zodii și nu e vorba de zodii, e vorba de marcaje planetare, da? Marcaj pe anumite zodii. Sunteți oarecum stresați? Sunteți oarecum stresați de această transformare? Pentru că puterea înseamnă transformare, este casa 8-a, da? Luna a 8-a, casa 8-a, e o transformare care se produce. Este o legătură spirituală. E o legătură spirituală, da? Aveți o legătură spirituală foarte puternică cu cineva. Aici puteți să fiți foarte bine voi. Pești, rac sau scorpion. Și aici cineva cu planete în taur. Da. Că această legătură, cum am spus mai devreme, se va manifesta și în alte dimensiuni. Important este că vă întâlniți cu acest personaj, foarte posibil taur, pentru că apare iar sub semnele de pământ sau cu planete acolo. E o persoană autoritară, cu un cuvânt greu, cu o semnătură importantă, cu experiență, cu înțelepciune și care vi se potrivește, da? Și voi sunteți înțelepți, înțelepte, și voi sunteți intuitivi, poate nu la fel de stricți ca ei, ca acest mare preot e destul de strict. Voi sunteți mult mai flexibili, mult mai intuitivi, mult mai finuți, mai finuți. Dar împreună, repet, vă apropiați, în primul rând, recreați sau întăriți cu puterea o legătură spirituală pe care o aveați de mult într-o altă dimensiune și vă apropiați de lumea voastră, de universul vostru spiritual, da? Aici sunt mai multe personaje. Aici sunt mai multe personaje. Împreună puteți fi puternici, împreună puteți să-i ghidați și pe alții, pentru că aveți experiență, da? Aveți experiențe interesante și puternice și totuși încă vă faceți griji. Sau poate altcineva își face griji. Dar eu zic că e nouă, e în septembrie. Încă vă faceți griji pentru eventual stabilitatea aceasta pe care vă doriți în sinea voastră, posibil intuiți că aveți nevoie de stabilitate, încercați să manifestați cu monedele ajutorul pe care îl primiți și stabilitatea aceasta pe care vă doriți de mult timp, dar încă aveți un stres la care încă nu v-ați vindecat. Am zis mai devreme la începutul etalării 8 de, nu, da, 9 a fost 8 de spade, acum apare 9 de spade. Încă nu v-ați vindecat de niște gânduri, de niște situații. Încă nu v-ați vindecat. Mai durează. Judecata, mai ce cărți puternice, doi de spade și o balanță. Vă faceți griji. Unii dintre voi, dacă aveți de-a face cu o balanță, nu prea văd. Ca cel puțin în septembrie am senzația că veți bloca. Ori balanța vă va bloca, ori voi veți bloca.
Pentru că văd aici balanță, văd 9 de spade în prezent, eventual. Balanța își face griji pentru această conexiune pe care aveți cu altcineva. Și în acest motiv se va bloca comunicarea ceva între voi. Evident că Marea Preoteasă și Marele Preot poate să sugereze o situație secretă în condițiile în care cineva este căsătorit și atunci apare un trio. Mare grijă! Sper că ați învățat din lecțiile trecutului și nu mai intrați în chestii complicate. Acum, știți cum, eu zic că nu mai intrați, dar este greu pentru că fiecare are un destin, are o lecție de învățat și de împlinit. Nimeni nu vrea să se complice. Adică, bine, eu zic că nimeni, orice om cu oarecare înțelepciune, cum e Marea Preoteasă, cum e Marele Preot, teoretic n-ar vrea să se complice, să intre în triouri în condițiile în care unul dintre voi este căsătorit. Eu sunt conștientă că unii chiar nu vor, dar sunt situații în care n-ai de ales. Există această legătură spirituală între voi și cineva. Există. Există. Și atunci, de-aia zic că foarte posibil cu 3 de cupe aici, cu triunghiul care s-a format la 6 de monede, cu secretele care apar la Marea Preoteasă și cu grijile care se văd în 9 de spade și 2 de spade, mare grijă. Acum, pentru că sunt multe mesaje din aceste cărți. În viitor apare această judecată, nevoia de a judeca cât mai profund, de a vă conecta la spiritualitate, la îngeri, da? De a vă asculta intuiția, nu rațiunea, nu emoțiile, da? Și îngerii vorbesc adesea prin intuiție. Intuiția ascultă și doi de spade. Nu se lasă influențată nici de ceea ce vede, nici de ceea ce aude. Pentru că spadele vorbesc. Da. Trebuie să luați o decizie foarte importantă în viitor. Decizie care ține de o viață în care ori încercați să renașteți o situație mai veche care va, da? Care a fost mai secretoasă, mai misterioasă, dar v-a adus lacrimi, ori încercați să manifestați puterea și înțelepciunea pe care ați acumulat-o de-a lungul timpului, care într-adevăr nu este confortabilă, vă dă dureri de cap, dar asta este, ține de adevăr, ține de manifestarea adevărului și va trebui să o manifestați într-un fel sau altul, altfel degeaba ați trecut prin anumite lecții, unii dintre voi. În prezent aveți spânzuratul. A, interesant, că tot a fost, tot este, încă mai este luna în pești. Și încă suntem marcați de această lună în pești. Dar în prezent, of, încă e o situație care stagnează. Probabil această, probabil zic pentru că așa simt, această situație. Avem pești aici, avem pești aici și nu vorbesc musai de zodia peștilor, vorbesc de casa a 12-a, a secretelor, a lucrurilor pe care nu le înțelegeți. A visurilor, a idealurilor despre care am vorbit la început. Și aveți magicianul, aveți 7, ia uite, 7 de spade și cavalerul de monede, pe care eventual învățați să-i blocați, da? Învățați să blocați pe cei care v-au mințit și v-au amânat. Da? Cavalerul de monede, da, într-adevăr, este stabil uneori, dar altor vine atât de încet încât totul devine o minciună și o. O iluzie. Că și magicia nu creează iluzii. Învățați să blocați pe cei care vă pun în așteptare, da? Care creează strategii, da? Și vă concentrați. Ia uite, faetonul, da, ia uite, interesant, da? Vă concentrați pe construcția voastră, pas cu pas, valetul, reconstrucția voastră, că tot e un templu, dar nu e turnul, reconstrucția voastră, aveți un valet de monede, ar putea să fie semnul taurului, că și ca, dar, nu, eu simt că e altcineva aici.
Aveți un 8 de monede, un valet de monede. Asta înseamnă 8 și cu 1, 9. Vă concentrați pe independența voastră, pentru că știți acum că independența voastră vă aduce fericirea. Nu puteți să fiți fericiți lângă cineva decât dacă sunteți independenți. Da? Foarte posibil un alt semn de... Uf. De pământ să vină spre voi pentru unii. Ia uite, și apare iar 9 de monede. Există un semn. Cineva. Probabil bărbat, așa simt. Pentru că apare regele, da? Există cineva invidios pe voi. Invidios pe... Poate chiar mai multe persoane. Pe această strădania voastră de a vă echilibra viața. De a vă reconstrui. Cineva își face griji pentru faptul că încerca să vă stabilizați. Să-și facă griji, nu este treaba voastră. Dacă ei nu v-au putut oferi stabilitate, să-și facă griji. Acum, ce ar mai fi de zis? 4 de cupe, marele preot și balanța. Și justiția, nu balanța. Dacă ați trecut prin situații neplăcute, în acest moment vă conectați la spiritualitate într-un mod profund și religios și intuitiv cu Marea Preoteasă. Vă duceți în preajma sau căutați sfatul oamenilor cu experiență care vă ajută, oameni cu experiență care vă ajută să manifestați adevărul, justiția în viața voastră. Dacă există cineva, și cred că există cineva care va încerca într-un fel sau altul să renască ceva, da? Ceva ce v-a întristat, repet, 4 de cupe, ceva ce a fost mai mult un secret, un mister, o situație neclară. La un moment dat se va încerca o împăcare. Dar simt că veți bloca acea împăcare și în momentul în care veți bloca acea împăcare, veți manifesta într-un fel sau altul justiția divină. Pentru că iertarea e iertare, împăcare este cu totul altceva. Da. În prezent, dacă unii dintre voi în căsătorie a trebuit să simțiți sentimentul ăsta în care celălalt se duce în altă parte sau este preocupat de alte lucruri și mai puțin de voi, cu 3 de cupe aici și cu triunghiul, da? Apare semnul taului sau căsătoria, da? Apare cu acest mare preot. Foarte posibil va trebui să-i puneți și pe ei și pe voi va trebui să vă puneți în situația de a alege. Ori o căsătorie care scârție, tot am vorbit de o căsătorie, un ideal, da? Ori separarea. Și asta e, cine nu vă distruge, vă face mai puternici, nu? Apare puterea. Doare, într-adevăr, doare. Nu este deloc confortabil să te reții, să urli în tine și să nu poți să... Exprim ceea ce te doare. Ai nevoie de oameni empatici, ai nevoie de oameni care te înțeleg, care te alină. Repet, unii dintre voi s-ar putea așa simt. Să vă doriți separarea de... Cel puțin o persoană, dacă nu chiar de un grup de persoane, care v-a adus mult stres mental și dezamăgiri. Deci, spre sfârșitul lunii,
Noiembrie. Da, se va duce până noiembrie, spre sfârșitul lunii, septembrie, că apare nouă, da? Va trebui să alegeți între adevăr, corectitudine, echilibru, viață echilibrată și această renaștere din morți a unei situații care nu a fost foarte confortabilă. Ar trebui să clarific, știu, dar aș vrea să văd totuși cât am vorbit. Să clarific. Clarificăm justiția. Da, trebuie să discutați. Trebuie să discutați. Valetul de spade. Iar posibil semn de aer în preajma cuiva sau cineva cu marcaj în semn de aer. Trebuie să discutați despre această justiție, despre această reconstrucție. Ia uite. Clarificăm și doi de spade. Eventual discutați despre niște chestiuni legale. Unii dintre voi s-ar putea să discutați despre niște chestiuni legale cu un avocat, o avocată. Aveți de semnat niște acte. Ah, interesant, interesant. Da. Au fost clarificate 7 de bâte, dar invers. Oh, ce frumos! Șapte de bâte invers. Dacă în poziție normală este defensiv, în poziție invers. În poziția aceasta nu mai este defensiv. Este deschis. Cineva este deschis să discute, să renunțe la niște limite, la niște granițe. Însă, dacă este vorba de cineva care v-a blocat până acum și acum începe să se deschidă, așa simt, cineva v-a blocat până acum și începe să se deschidă, cineva cu planete posibil în semnul leului sau balanță, vărsător, gemeni. Așa simt, așa citesc. Cine v-a blocat până acum începe, încearcă să se împace cu voi, încearcă să discute. Să echilibreze situația. Însă voi sunteți în acest proces de vindecare. Steaua înseamnă vindecare, am văzut și temperanța. După iar, 3 de cupe. După o situație care a fost toxică. Ați avut un prieten. 3 de cupe înseamnă și prieten, da? Prieten toxic, da? 3 de cupe poate să fie și un triunghi, știți foarte bine. Dar zic, nu fi fost musai triunghi pentru toți. Ați avut un prieten toxic sau prietenă, da? Și trebuie să vă vindecați de această situație, de acest triunghi. Trebuie să vă vindecați ca să puteți să sperați într-o altă direcție. Ia uite. Ca să vă puteți echilibra. Aveți semnă de pământ. Ca să vă puteți echilibra. Da, cineva va încerca la un moment dat, spre sfârșitul lunii. Să fie mai deschis cu voi sau mai deschisă. Clarificăm 7 de bâte. Invers. Dar printre toate mesajele văd și niște chestiuni legale, discuții despre niște acte, semnarea unor acte. Tribunal, notariat, ia uite, roata norocului, ce fain, ce fain, oh da, lăsați aceste iluzii iar v-au adus numai dezamăgiri. Un cuplu, o familie, o legătură, da? Cineva v-a dezamăgit în acest vis. Mergeți în continuare către, ia uite, cavalerul și valetul. Da? Oamenii, da, care, iau, vă ajută să vă reconstruiți. Apare un turn, apare un templu, da, să vă reconstruiți.
și vă susțin în lupta voastră cu concurența. Se schimbă roata norocului încet, încet, în momentul în care vă detașați de această perioadă de trădări, aceste visuri, și mergeți înainte către destinul vostru. Am văzut și steaua. Dar ca să vă apropiați de destin, trebuie să vă vindecați. Din seria cărților intime a vrut să se arate magicianul și asul de monede. Aveți potențial să începeți o nouă relație cu cineva, cu fi semn de pământ sau cu cineva stabil, neapărat semn de pământ. Aveți potențial de manifestare sau acest semn de pământ sau acest bărbat își dorește să manifeste o relație stabilă cu voi. Iar apare puterea, iar apare situații în care cineva a fost gelos, cineva a privit cum alții se iubesc, da, sunt fericiți, pe când ei nu erau. Apare o situație în care a existat atracție, dar nu s-a manifestat din cauza egoului, din cauza stresului mental, iar 8 de spade. Cineva s-a abținut în a-și exprima pasiunea și nevoile intime. Ia, rac. Am vorbit cam la voi, dar așa simți nevoia să clarific. Rac. Șase, iar apare 6 de monede. Rac, soarele unui Venus ascende, nodul nord în rac, cărți intime, viața lor particulară. Ia, da, ok, asta. Turnul! Am văzut mai devreme turnul. O separare, iar. Asta. Am văzut și regele de cupe. Asta am pus-o eu că îmi place foarte mult. Regele de cupe. Să fiți voi, da? Manifestați o dragoste adevărată. Manifestați o dragoste adevărată. Când? În momentul în care lăsați pe cei care v-au trădat. I-ați așteptat foarte mult. A existat dorință, dar la un moment dat, de ce nu venea? De ce nu avea timp de voi? Pentru că mai avea pe altcineva turnul. Și când ați intuit sau ați simțit sau ați văzut, da? Că a apărut și gelosul, s-a dărâmat totul. S-a dărâmat totul. Dar puteți să construiți un alt templu, nu turn, un templu, un templu divin, un cuplu divin, că aveți Marele Preu și Marea Preoteasă alături de cineva. Puteți. Această situație, această separare de cineva, puteți să vă aduce, vreau să zic, scuzați-mă, vă aduce mai aproape de partenerul vostru divin, de un partener cu care puteți să aveți o înțelegere profundă. Puteți să aveți, da, nu să vă facă nici să așteptați, nu să vă facă nici să vă pună pe lista de așteptare, da, pentru că alte priorități, alte impulsuri, pasiuni în alte direcții. Ar mai fi un mesaj. Cei care vă separați de cineva care v-a trătat sau v-a pus, vă repet, în așteptare, aveți șansa într-un mod neașteptat, că asta înseamnă turnul, într-un mod neașteptat să vă găsiți acest partener divin care vă oferă stabilitate, încredere, da? Și pe care de fapt l-ați așteptat. Voi nu i-ați așteptat pe aceștia care v-au pus în așteptare, i-ați așteptat pe cei care vă aduc susținere, stabilitate, da? Și nu s-a manifestat ce sperați voi cândva, tocmai ca să manifestați cu altcineva, da? Să puteți manifesta acest cuplu divin, această dragoste profundă. Da. Cam atât pentru acum. Rămâne să vedem la următoarele etalări ce mesaje mai vin. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală. Pa, pa!